Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit pe Andrei și Leo. Astăzi vă prezentăm un alt unboxing nebun cu 4 mașini. Prima fiind din Furious de Porsche 935. Ia uitați, o bestie de mașină superbă, mirobolantă. Rândul lui Leo, un Jaguar F-Type din 2020. Adică puteți observa detaliile, vreau să zic atâta, nu am nimic de pronunțat asupra mașinii. Detaliile, gențile, altceva. continuăm cu Subaru VRX STI, clasicul, bineînțeles, din lumea raliurilor. O mașină superbă, o bijuterie și ultima din această seară. Dar nu cea din urmă. Cum mă meu Pavel, uită de bijuteria folosită tot la raliuri. O Mazda RX-5. O Mazda RX-5 ca idee. Vreau să zic că conduceau și raliul pe vremea lui, ca idee. Pe vremea lui. Ei, ca idee. Se pot vedea detalii și altele. Botul, semnificativ. Pentru câștigători, cum ar veni. Oameni serioși. Legende. Adevărate. Și aici se pot văd mașinile. Uitați aici niște bijuterii superbe. Prieteni buni, mâine ne vedem la un test drive. Vă pupă broască, Andrei și Leo. Stați aproape.